Bună ziua și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Mă numesc Damaris Acosta și am deschis acest canal pentru a ajuta românii din diaspora, cel puțin din Belgia. Cum v-am mai spus și în video precedent, am o experiență de 3 ani de zile la o primărie din Bruxelles și vreau să împărtășesc cu dumneavoastră procedurile pe care le-am învățat ca să puteți să vă descurcați mult mai ușor în tot ceea ce privește administrația comunală. Astăzi vom vorbi despre înscrierile la primărie. Poate să fie și prima înscriere sau poate să fie o schimbare de adresă. Ce trebuie să faceți? În primul rând trebuie să aveți chiria propriu-zisă și trebuie să semnați un contract. Contract între locatar și proprietar. Trebuie să aveți pe contractul dumneavoastră data semnării în care ați intrat în apartament, cele două părți, locatarul și proprietarul, scrise pe contract și semnăturile amândurora. Veți fi surprins să vedeți cât de multe persoane au fost refuzate și n-au putut să se înscrie la primărie pentru că nu au avut semnăturile în contract. Ei, după ce aveți toate chestia asta, ori veniți cu buletinul românesc, ori dacă e o schimbare de adresă, veniți cu buletinul de sejur pe care îl aveți aici în Belgia și mergeți la primărie. Ori dați un mail, acum cu toată pandemia asta, toată situația s-a schimbat și înainte înscrierile se făceau la ghișeu, așa este, veneau oamenii cu contractul, cu cărțile de identitate și cereau să se înscrie, să schimbe adresa. Acum, cu toată pandemia asta, toată procedura s-a schimbat și totul se face prin mail, electronic. Ei, trimiteți contractul de bail, faceți fotografii de pe contractul de locatar pe care îl aveți, după fotografiile, după buletinele pe care le aveți și toți membrii familiei, pentru că toți trebuie să fie înscriși și dacă cumva uitați pe unul dintre ei, posibil să rămână pe din afară. Deci să nu uitați să faceți și fotografii după buletinele pe care le aveți a tuturor membrilor din familie și trimiteți mail-ul. Așteptați în jur de 3-4 săptămâni, depinde de primărie, dacă e primărie foarte mică sau mare, depinde și de retardul pe care îl are primăria, pentru că sunt foarte, foarte multe cereri și poate că nu reușește să înscrie la timp toate persoanele care cer modificare de adresă. Ce trebuie să faceți după ce ați introdus cererea la primărie? După ce ați introdus-o, primul lucru pe care trebuie să-l faceți dumneavoastră este să spuneți eticheta cu numele dumneavoastră pe cutia poștală pe care o aveți și pe soneria pe care o aveți. Știți de ce? Pentru că noi, îndată ce primim cererea dumneavoastră de schimbare de adresă, noi dăm un mail la agentul de cartier, la poliție, la comisariat și agentul de cartier, el primește notificarea. După ce a primit notificarea, el se pregătește să vină în vizită, pentru că spune, măi, oamenii ăștia deja s-au mutat, sunt instalați, trebuie să mergem să facem următoarea etapă în procedură. Ei, și ce se întâmplă? Vine agentul de cartier, nu vă găsește acasă, pentru că majoritatea suntem la lucru și venim doar seara acasă, nu este scris numele dumneavoastră nici pe cutia poștală, nici pe sonerie și spune, oamenii nu locuiesc acolo. Și ce face? Dacă e un agent de cartier care nu prea își face bine lucru, pentru că trebuie să admitem și chestia asta, suntem oameni și nu toți lucrăm la fel, nu toți avem seriozitate în munca pe care o depunem și sunt alții care nu își bat capul, pur și simplu. Dar sunt alții care cu adevărat lucrează și trimit fotografii și sunt foarte conștiincioși. Trebuie să vedem și lucrurile acestea. Ei, după ce ați pus etichetele cu numele dumneavoastră, numele de familie, dacă sunteți doi cu nume diferite în familie, trebuie să puneți amândouă nume, pentru că de multe ori spune, păi da, dar persoana cu tare nu locuiește acolo, numai cealaltă și atunci ancheta e posibil să vină negativă. Puneți amândouă numele, dacă aveți celălalt partener nu are același nume, să le puneți pe amândouă și pe cutia poștală și pe sonerie. Insist, pentru că am avut foarte, foarte multe anchete negative care au venit din cauza că nu au fost numele nici pe sonerie, nici pe cutia poștală. Ei, îndată ce agentul de cartier vine în vizită și vede că dumneavoastră locuiți cu adevărat în apartament, trimite ancheta pozitivă, pentru că v-a văzut, a constatat cu adevărat că locuiți la adresă, trimite ancheta la primărie, ei, și primăria
tratează dosarul în timp de o lună jumate, două. Acum, au fost perioade în care, mai ales cu pandemia asta, lucrurile s-au mișcat foarte, foarte greu la primărie, am avut foarte, foarte mult retard, dar în general, maxim 2 luni de zile sunteți înscriși oficial în Registrul Național. Ei, după toată chestia asta, primiți un avertisment, o scrisoare, putem să-i spunem, un pliant de la primărie, în care trebuie să veniți cu cărțile dumneavoastră de identitate, cu codurile, PIN și PUC de la carte pe care le aveți. Sunt foarte, foarte multe persoane care pierd codurile astea și sunt foarte importante, pentru că, mai ales pentru cei independenți care trebuie să-și introducă declarația de impozit în fiecare an, dacă nu au codul, nu pot să-și introducă chestia asta și o să creeze foarte, foarte mari probleme. Îndată ce primiți codul, după ce ați comandat cartea, trebuie să-l păstrați pe toată durata de valabilitate a cărții. Dacă cartea durează 5 ani de zile, 5 ani de zile trebuie să păstrați codul ăla. Dacă nu-l păstrați, faceți o fotografie și păstrați fotografia pentru că e foarte important. Ei, după asta, primiți pliantul de la închid paranteza, deci primiți pliantul de la primărie, veniți cu pliantul împreună cu codurile dumneavoastră, codul PIN și codul PUC și cu cartea de sejur pe care o aveți sau buletinul, dacă sunteți belgeni naturalizați. Ei, mergeți și faceți mise à jour, așa se numește, mise à jour de l'adresse. Deci, updatați noua adresă pe cartea de identitate pe care o aveți. După ce ați făcut toată chestia asta, totul e în ordine, nu mai trebuie să faceți nimic, sunteți oficial la adresă înscris. E posibil, în cazul în care am să vorbesc și despre ipoteza în care o anchetă poate să ajungă negativă. Ce trebuie să faceți în cazul ăsta? În cazul ăsta se întâmplă, poate că și din neatenția agentului de cartier, poate că și a trecut de foarte, foarte multe ori acasă și mai ales cei independenți ajung foarte, foarte târziu acasă și disponibilitățile lor nu corespund cu orarul agentului de cartier și nu poate să vă vină la ora 10 jumate acasă, deci e imposibil. Ori vine de vreme dimineața, dar de multe ori sunteți plecați de acasă, ori vine după ora 7-8 seara, dar mai mult de atât nu poate să ajungă. Ei, și în cazul în care ancheta revine negativă, trebuie să luați contactul ori cu primăria, dar cel mai bine ar fi să mergeți la comisariatul de poliție și să vă interesați să cereți numele agentului de cartier care se ocupă de strada dumneavoastră. Pentru că agenții de cartier sunt repartizați, adică le este repartizată o parte din cartier și cartierul e repartizat pe străzi. Ei, ei sunt responsabili de anumite străzi. Și cereți agentul de cartier care se ocupă cu strada dumneavoastră și atunci ei o să vă dea la comisariat un număr de telefon dacă nu este acolo, dacă nu este prezent, ori o adresă de mail sau un nume. Și dumneavoastră puteți intra în contact cu el și puteți să spuneți, uitați, domnule, ați trecut pe la mine de acasă, nu m-ați găsit, eu cu adevărat locuiesc acolo, am putea să facem, nu știu, o programare, un randevu, să ne punem de acord ca să putem să ne vedem și să constatați cu adevărat că eu locuiesc la adresă. Ei, în cazul ăsta nu a fost niciun agent de cartier care ni s-a plâns, care n-a vrut să meargă, care a refuzat vreun cetățean, și așa ceva nu există. Au venit acasă, au constatat, au rezolvat și agentul de cartier după ne-a trimis ancheta pozitivă și persoana a fost înscrisă, deci nu e nicio problemă. Așa că cam asta e cu înscrierea. În video următor o să vorbesc și despre radiații, despre prise en charge, despre buletine, pașapoarte, așa cum am mai spus. Nu ezitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și vă aștept și pe video următor. La revedere!